este Ana Maria Secașiu, locuiesc în Germania de 7 ani și sunt antreprenor. Sunt tehnician, extensii de păr și cosmetică facială, iar business-ul meu se adresează femeilor cărora le pasă de imaginea lor. Profesez în domeniu din 2019 și consider că schimbarea de look este o artă în sine. În general, în saloanele beauty se găsesc până la maxim 5 metode de alungire a părului. Eu folosesc 12 tehnici adaptate celor mai pretențioase tipuri de păr. La Beauty Extensie ai siguranța că părul tău nu va fi afectat. Folosesc materiale 100% naturale. Îți oferim și consultanță gratuită prin care te vom informa cum să-ți îngrijești extensiile acasă pe viitor, încât să dureze mai mult timp. Te vom informa despre metodele existente de extensii de păr și vom decide împreună metoda optimă potrivită ție. La noi ai parte de relaxare, bună dispoziție și atenție totală.